Emi, eu, scuză-mă, Maestra George Michael, vreau să-ți cânt două cântece voce aici pe YouTube. Deci avem Dorian Marea Albastră, dar asta va fi al doilea. Și înainte, Mateo cu Gabriel Cotabiță, săracul, care a murit, nu știu, boală a avut el. Și eu atunci când am închis la grevă la spital, duceau cu dube, cu cătușe, cu regulamentul. Au luat și cea politicieni atunci și cea s-a revoltat. Domnule, eu sunt parlamentar, ce pui că totuși și politici. Nu, ce zic, așa e regulamentul țara noastră. Dar m-au lăsat fără cătușe, mi-au dat jos. Niciodată nu m-au dus în cătușe. Poate o singură dată, când nu m-au cunoscut, nu. Dar poate am purtat de 3 cătușe și mi-au desfăcut. Odată era un singur polițist în dubă, era în ambulanță, să zic, sciatică, și o asistentă ce era, ambulanță, iar cel polițist venea cu mașina și am spus, domnule, lasă-mă că uite ce mâini subțiri am, eram slab, eram nenorocit, făceam ispolept cu ăsta așa. Și am zis, păi nu stai pe bord, eu să stau. Și mi-a desfăcut, știi, nenorocit și pe uite, deci hai să vedem să cântăm. Eu am să spun ceva la lucrurile. Să spun care e ideea mea. Deci, acum trăim mai mult decât, nu știu ce zic oamenii ăștia, Bill Gates, care ce zice, dar eu constat că stau la țară se vede mai înainte, o perioadă de schimbări climatice. Deci, nu mai erau de an la Caiafa, uite, 2018 era țărâna în drumul din câmp, era ca cafa și ogorul în porumb era ud de ploaie, s-a uscat de el, nu? Și acum avem mai mult oxigen, că am și jar, o luăm toți pe ulei și dacă unul e ca mine, îl încasează peste bot, peste cap, că ei l-au normal, ei nu sunt. N-au probleme cu oxigenul. Apoi mai un lucru. Trebuie să stai la locul tău, că suntem în lockdown-uri. Deci stai la tine în cameră, retras, să-ți lași familia în pace, lasă să dormă, să se întoarcă, să se roage, să gândească, să facă ce vor. Și tu spui așa, oricum laptopurile nu sunt gălăgioase, spui acolo un volum. Și zic, ziua, ca lumină de soare, mai vorbit, citești, ca lumină de soare, pictezi, muncești, mergi cu tractorul, te dai cu motorul, faci tu ce vrei, dar noaptea, dacă că trebuie să respirăm, înțelegi că se schimbă compoziția de oxigen în azot și trebuie să respirăm. Nu avem ce face, ca delfinii, înțelegi? Și delfinii chiuie săracii. Și valera chiuie. Și ca, dacă vrei să nu chiui ziua, să zic că tacul că ești nebun să te ducă la Mihai Eminescu, la Père Lachaise, atunci trebuie să cânti sara. Și sara, uite, la ora asta e după 10, 11 și 18 minute. Psalmul 1118 e în mijlocul Bibliei. Nu știe Biblia Cornilescu, ăla e în mijlocul Bibliei. Bosilor, deci, înțelegi ce zic? Te liniștești, cânti ceva frumos, stai, încerci să te liniștești, tai din gură și nu te dai în spectacol ca să-ți meargă acolo la creier, știi, să se producă traficul de oxigen și ce mai vărzării ai băgat acolo. Ce zi liniștită, nici nu mă miră că e o zi liniștită. O argil ca pe-o prispă, la o cafea cu cotabiță. Ce zi liniștită, vin de miniște în lumea asta grăbită. Așa am timp să mă uit și după tipă, pentru că am ajuns să suferim de anestezită. Yeah. Oh.
Mă găsesc lungic pe o canapea, că sună telefonul cu el după cineva. Zi-mi știi în viața mea, tot ce-mi doresc, nu vreau altceva. Și apare și ai o zi perfectă în viața mea, o zi liniștită în viața mea. Lume, soare, aromă de cafea. Am plăsit și apare și ai o zi perfectă în viața mea, perfectă în viața mea. Oh, da, e altceva. Come on, come on. Zi liniștită. Muzică aud când plaxoane țipă, trăiesc orele ca pe o clipă. Și când trebuie să încerc, se pare o risipă. De ziua de mâine nu-mi e frică, stau doar în banca mea fiindcă nici banca sus din cer nu mă ridică. Mă găsesc zungit pe canapea, sună telefonul, îl puie după cineva. De fapt, astăzi nu vom vorbi nici despre moțiunile de cenzură, nici despre casele de amanet jefuite sau catastrofele naturale. Sunt aici doar ca să vă urez o zi liniștită. Sigur, n-ar fi rău să luați totuși bacalaureatul. Zi liniștită în viața mea, una pe silent e altceva. Dacă la sfârșit apare și ai o zi perfectă în viața mea, zi liniștită în viața mea, luna pe silent e altceva. Dacă la sfârșit apare și ai o zi perfectă în viața mea, zi liniștită în viața mea, zâmbet, soare, aromă de cafea. Dacă la sfârșit apare și ai o zi perfectă în viața mea, liniștită-n viața mea, cu lumea pe silent e altceva. Dacă la sfârșit apare și ea, e o zi perfectă-n viața mea. O zi perfectă-n viața mea, da, da, e altceva. Parcă aș mai da o cafea. Mai ești pentru esca? Na, acum să îi dăm drumul la celălalt. Asta e un cântec vechi de la comuniști, care l-a modificat el. Să poate, da, e de ceaie. Nu știam, am citit și eu. Să intra ceva, uita, să știi. La tine, să zile, să fie pe locuri. Să stă la tine iar și iar mare albastră. Îmi voi stinge, îți voi spune doar acasă. Cum cu tine ți zic problemele, mă lasă și noi vom discuta tot timpul despre tot ce mă apasă. Despre griji, bucurii, despre viață, despre fata pe care ți-am zis că o iau pe nevastră. Ne vedem mai rar, să nu crezi că nu pasă. N-am să le-a zice toate pe stilul să le fi scoasă. Și mă întorc de unde aș fi. Mă întorc în fiecare zi. La tine mă întorc de oriunde aș fi. Știu că totdeauna m-a vechinit. La tine iar și iar mare albastră. Se întoarce mare tău veșnic la val. Mă întorc la tine iar și iar mare măiastră. Sunt și poetul tău și plângea amar. Mă întorc din nou la tine, chiar dacă nu e vacanță, chiar dacă e toamnă sau iarnă, chiar dacă ceața e deasă. Doar trebuie să aud valul, să îți simt un pic ritmul. Îmi bate inima, pe bitul tău e simplu. Ca orice om crescut la malul tău, te sunt departe, dragă, știi că-mi pare tare rău. Dar te visezi și nu am cum să n-o iau ca pe semn. Am să las de tu baltă și să mă urc pe primul tren. La tine mă întorc de unde aș fi. Acum magă-n darurile o să fie în cruce și în profundă. Știu că nu te-a una mă vechimit. Și lumea de lume.
Te activare tu, questi tine, iar și iar mare albastră, iar și iar mare albastră, iar și iar mare albastră. Copiii sunt o povară plăcută. Asta a fost un pastru pe mine. Albastră, și iar mare albastră, iar și iar mare albastră. Mă întorc la tine, iar și iar mare albastră. Se întoarce ceva e pe veșnică. Soarta, tuta, tuta. Ceva e pe... Ați legin! Mă, vă uimpi. Nas. Până la Odessa.